celor spre dreapta, prezentați! Domnule prim adjunct al inspectorului general și șef al statului major, Unitatea Specială 30 Jandari, Protecție Instituțională Obiective Diplomatice București, este gata pentru începerea ceremonialului militar dedicat Zilei Unității. Sunt comandantul unității, general de brigadă Meran. Bună ziua! Onorată asistență, stimați colegi și colaboratori! Ieri, 1 iunie 2015, Unitatea Specială 30 Jandarmi a împlinit 40 de ani de existență și pentru a vă introduce în atmosfera ceremonialului zilei aniversare, pe care îl desfășurăm astăzi, vă adresez rugămintea de a rememora și împărtăși împreună principalele repere ale existenței noastre îndelungate, condensate pe cât posibil în materialul numit generic Art peste timp 1975-2015. Vreți? La drapel pentru lor înainte prezentați a 40 de ani de existență a Unității Speciale, în semn de apreciere a înaltului profesionalism și a rezultatelor remarcabile obținute de personalul Unității în îndeplinirea misiunilor și activităților specifice ce constau în asigurarea pazei, protecției, precum și apărarea unor obiective de importanță deosebită, președintele României decretează: articol unic. Se conferă Ordinul Virtutea Militară în grad de cavaler, cu un semn pentru militari, drapelului de luptă al Unității Speciale 30 Jandarmi, protecție instituțională, obiective diplomatice București. Se intonează imnul de stat al României. Dragi camarazi de armă, colegi și colaboratori, sunt onorat că alături de dumneavoastră am avut astăzi ocazia de a decora pentru prima dată în istoria contemporană drapelul de luptă al unei unități de jandarmi. Momentul este cu atât mai important cu cât ieri, 1 iunie 2015, s-au împlinit 40 de ani de la înființarea primei unități specializate cu atribuții distincte de asigurare a protecției antiteroriste și apărării misiunilor diplomatice din București. Apreciind modul exemplar de îndeplinire a misiunilor de protecție a reprezentanțelor diplomatice din capitală și rezultatele remarcabile obținute pe timpul îndelungatei existențe, domnul președinte Klaus Iohannis
a conferit prin decret prezidențial Ordinul Virtutea Militară în grad de cavaler, cu un semn pentru militari, drapelului de luptă al Unității Speciale 30 Jandarmi Protecție Obiectiv. Ne aflăm în fața unui moment de profundă semnificație din istoria jandarmeriei române, sens în care doresc să mulțumesc foștilor comandanți, echipelor manageriale și personalului care a făcut parte din unitate, precum și reprezentanților instituțiilor statului și structurilor cu care se colaborează, fiind onorați să-i avem prezent aici de față. Vă adresez mulțumiri, vă felicit și vă urez mult succes în activitatea desfășurată. Domnului general de brigadă, Dascălu Lionel. Domnului general locotenent în rezervă, Antonescu Oliviodor, fost comandant al Jandarmeriei Române. Domnului colonel Capal Dan, domnului locotenent colonel Stanciu Adrian, domnului locotenent colonel Iacobunț Mihai, domnului locotenent colonel Boiu George, domnului capitan Juvenanu Valeriu, domnului plutonier adjutant șef Necula Gheorghe, domnului plutonier adjutant șef Tuiu Eugen, domnului plutonier adjutant șef Dumitru Nicolae, domnului plutonier adjutant șef Buzatu Emanuel, domnului colonel Duguță Toma, domnului colonel Toată Mihai Narcis, domnului plutonier adjutant Spiru Ion Pen, domnului plutonier adjutant Marița Laurențiu. Să ne rugăm pentru odihna sufletelor adormiților robilor lui Dumnezeu, Florin, Ionel și Marian, eroi jandarmi căzuți la datorie, Mircea, Petru, Gheorghe, Dumnezeu, pentru rugăciunile preacuratei Maicii sale, ale Sfinților, Măriților și tuturor lăudaților apostoli, ale umenirea lor din neam în neam și refelor, Doamne, veșnică pomenire, veșnica pomenire, veșnica pomenire, veșnica lor pomenire. la dreapta!
Pentru onor înainte prezentați unitate la picior.
Thank you.